Trecea un înger pe un scaun negru așezat. Trecea prin aer liniștit și mândru. Eu îl priveam de la fereastră cum prin ziduri trece ca prin fum. Primește-mi un cuvânt, strigai. Tu, îngere, împins din rai, din vânt stârnit, de o apăsare a vreunui gând cu mult mai mare. Dar îngerul tăcea. Trecea pe un scaun negru stând, citind o carte veche, strălucind în legătura-i de argint și grea. Trecu prin blocul nou din piață, trecu prin chioșcul alămiu al stațiunii de benzină, abstras, divin. Primește-mi, îngere, strigai, paharul care îl beau cu vin. Pâinea primește-mi eu și sarea. Ea pasă în coastă însărarea. Dar îngerul tăcea. Trecea prin soba din odaia mea. Pe un scaun negru sta, citind o carte grea cu solzi de argint. Când fu în dreptul meu, strigai, o îngere venit din rai, mă lasă să mă atârn și eu de scaunul tău, de brațul tău. Abia putui de un picior de scaun să mă agăți din zbor. Astfel prin aer și prin ziduri cu îngerul zburam și eu, la fel cum flutură în vânt mătasa unui steag înfrânt. Și mă răneam de acoperișe, de ramurile verzi piezișe, și mă izbeam de stâlpii lungi, de cabluri și de sârme și de dungi. Mă desprinsei de sus căzând în piața înserată, liniștită. Oi, el se îndepărta zburând prin aer și prin ziduri străbătând, cu cartea în mâini, citind cu patimă necontenită. El se îndepărta și eu tot mai vroiam să-l văd prin seară. Dar el s-a dus alunecând, împins în rai ca de un vânt, sau poate de apăsarea unui gând cu mult mai mare.